Salut, cinefilii! Astăzi ne uităm la Rings, filmul din 2017, o nouă iterație a celebrei francize The Ring. Încă de pe vremea primului film, l-am considerat destul de înfricoșător, chiar am revăzut versiunea originală de mai multe ori. Așadar, nu puteam rata ocazia de a vedea această continuare. Mă așteptam la ceva previzibil, dar am fost surprinsă. Pe scurt, povestea începe cu un tânăr pe un avion, extrem de neliniștit. Vecina lui de scaun încearcă să le calmeze, iar el îi povestesc despre o casetă video ciudată pe care a vizionat-o, urmată de un telefon misterios care îi anunța moartea în 7 zile. Predictibil, moare. 2 ani mai târziu, o tânără descoperă un vechi magnetofon într-un magazin de vechituri, aparținând tânărului decedat. Magnetofonul conține celebra caseta. Acțiunea se mută la o studentă, Julia, și iubitul ei, Holt, care pleacă la facultate. După 6 luni, Holt dispare, iar o prietenă ei spune Juliei lucruri neclare despre morții. Julia se duce la facultate să le caute și ajunge la cursul profesorului Gabriel Brown, un tip ciudat care susține că nu-l cunoaște pe Holt. În camera lui Holt, Julia găsește un cheie de lift și descoperă o adevărată laborator, unde se pare că se desfășoară un experiment sinistru cu caseta. Întâlnește o altă fată, SKY, care vrea să îi arate caseta, temându-se că îi vine rândul să moară. Experimentul profesorului Gabriel este destul de interesant. El folosește caseta într-un experiment pe studenții, cerându-le să o vizioneze și să o copieze pentru altcineva, pentru a evita moartea. Asemănarea cu True Thor dă regie evidentă. Profesorul crede că poate demonstra imortalitatea sufletului, dar îi se schimba rapid abordarea când îi se dă seama de consecințe. Acum, trebuie să răspundă poliției pentru moartea unei studente, după ce o fotografie post-mortem a fost postată online. Julia, o fată curajoasă, face un sacrificiu pentru iubitul ei. Văzând o amprentă ciudată pe spatele lui Holt, ea decide să vizioneze copia casetei pentru a-i salva viața. I se asumă blestemul în locul lui, dar copia casetei ei este diferită de celelalte, continuând scene noi. În filmele anterioare, caseta era cam aceeași. Acum, Julia și Holt încearcă să descopere misterul morții lui Samara, dar dau peste o poveste cu totul alta. Povestea mamei Samarii este tulburătoare. Caseta oferă indicii despre locul unde se afla Samara, dar apariția unui preot cu propria sa poveste întuneca lucrurile. Cum a putut un preot să țină o fată captivă și să o abuzeze? Se pare că gândurile rele ale preotului și ale mamei Samarii au dat naștere acestui monstru. Misterul se dezvăluie, dar blestemul nu dispare. Spre final, îmi amintesc de semnul de pe mana Juliei, cheia întregi enigme. Samara s-a reîncarnat, iar acum ucide fără discriminare. Finalul este logic, dar lasă loc de interpretări. Preotul știa despre puterea Samarii? Cred că da. Fiica lui i-a arătat totul, iar el a orbit, devenind astfel imun la blestem. El a protejat lumea de Samara. Dar Samara nu renunța. Julia este a 13-a persoană care încearcă să rezolve misterul. Samara nu doar a arătat unde se afla, dar și cum să fie eliberată. Atâta timp cât rămasitele ei erau închise în cripta, răul era limitat. Dar când rămasitele ei s-au transformat în praf, sufletul ei negru s-a eliberat, intrând în Julia. Filmul are un final clar, dar mi-a fi dorit o continuare. Ar fi interesant să vedem cum se luptă Julia cu acest demon puternic. Dar e ultima parte, și asta e bine.